Salutare, bă băieți, și bine v-am găsit la un nou videoclip, tot așa, needitat, sper că la data trecută v-a plăcut. Ăsta sunt, asta facem, bă băieți. Astăzi m-am gândit să vă fac așa un story time un pic mai, cum să vă explic, un pic mai nepicant, pentru că, nu știu, eu dacă, deci vă zic sincer, dacă aș sta să vă povestesc efectiv tot ce am făcut eu în copilărie și în adolescență și în tinerețile mele, bine, nu că acum aș fi fost bătrân, am 27 acum, dar sigur mă dă ăștia la TV că vă învăț prostii. Eu încerc să nu mă învăț prostii și să fac din aceste poveștiri un fel de entertain, să vă amuzați, să și învățați ceva dacă se poate și cam atât. Cu astea fiind spuse, știți ce vă rog, fratele vostru, să apăsăm și noi pe butonul de like, subscribe, care nu v-ați abonat, să dați un share, da? Să se ducă și povestea asta mai departe, să-mi face și mie povestea cunoscută. Stați așa un pic să-mi aprind și o țigară. Cineva zicea că am emoții ieri, că filmez needitat. Nu, frate, nu e vorba de emoții, e vorba că câteodată mai greșești cuvintele, le mai pocești, le mai... La edit le ștergi, așa fac toate. Așa fac toate, așa fac toți, vedeți? La edit toate greșelile astea să șterg, frate. Unde ai greșit gramatical, unde ai păcit cuvântul. Toți vlogării o fac, frate. Aproape toți vlogării o fac. Dar la edit ștergi părticica aia cuvântului. Cuvântul, de exemplu, dacă zici o propoziție, un cuvânt pe care l-ai greșit, l-ai șters, știi? Da, e foarte simplu, frate. E mai caterincă când editezi. Așa când filmezi vlogul needitat, mamă, trebuie să fii ca la televiziune, în direct. Să nu greșești, să nu înjuri, să nu... Adică ești așa un pic mai focus. Și nu e bine când ești focus, trebuie să fii foarte relaxat. Bun. Trecând peste asta, astăzi vreau să vă povestesc prima mea luptă, mă băieți. Primul meu meci de box în ring. Cum a fost, ce s-a întâmplat, ce s-a întâmplat înainte, ce s-a întâmplat după. Sper că e ok. E un story mai light, așa, mai nepicant față de altele care le-am făcut și față de altele care le voi face. Mai întâi, ca să încep așa cu începutul, vreau să știți că m-am apucat undeva, nu știu, deci dacă vreți să vă povestesc cum a apucat exact toți pașii, tot ce s-a întâmplat, cum a apucat de box, lăsați-mi în comentarii și o să vă fac o poveste separată cum am apucat, adică toate peripețiile pe care le-am trăit înainte și după ce m-am apucat, știi? Acum vreau să vă zic așa, m-am apucat undeva până anul... nu mai știu sigur, 2003 sau 2004, și primul meu meci l-am avut după un an. Acum, ce am făcut eu un an de zile? Bă, fraților, un an de zile, cred că așa se mai practică și acum, în ziua de azi. Antrenorul, tu când te apuci de un sport, antrenorul nu are încrederea aia în tine, aia maximă. Ai venit și tu o săptămână, două, trei la antrenament, gata, să ocupă blană de tine. El mai întâi trebuie să vadă că ești serios, că te ții de treabă și după aia se ocupă el full focus pe tine 100%, știi? Vă dați seama, primele luni, bineînțeles, pe toată lumea bagă în seamă, dar nu cum ar trebui, știi? După câteva luni, vede că te ții, vede că ești serios, se apucă și de tine, stă mai de tine. Ca și cum ai face lecții private, știi? Lecții particulare. Bă, și stă de tine, știi? După o lună, două, a început să stea de mine, nu știu... În perioada aia cam așa se practica, frate, directele. Acum nu știu, ca și sportiv, dacă vă apucați de box, kickbox, eu vreau să refuz să cred că începeți și învățați croșeile și uppercut-urile așa după o săptămână, două. Nu. Trebuie abecedarul, frate. Abecedarul fiind directele. Am făcut directe un an de zile. Adică eu am învățat să stăpânesc și să lovesc corect și să lovesc și tare și corect și tot ca la carte, frate. Deci eram în gardă regulamentar și loveam regulamentar directele, da? Loveam și forță și viteză numai directele, da? Deci numai directa, de stânga, de dreapta. Bam! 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 Bine, nu pot eu să mă mișc cum trebuie acum pe scaun, dar gândiți-vă la mișcările astea, le dădeam și viteză și forță. Astea le stăpâneam, frate, directele, mai ales directa de stânga. Adică eu, după un an de zile când am avut primul meu meci, eu am stăpânit cel mai mult directa de stânga. Adică directa de stânga și directa de dreapta mai scârțea, aia din fundul grădinii, dreapta aia, bam, știi?
Trece un an de zile, se anunță primul meci la Craiova, băieți. Cosmine, vezi că vii și tu. Mama, aveam niște emoții. Cum? Eu? Să boxez eu? Să am eu meci? Da, și tu. Bun. Mă duc acasă, e zi lui tata. Vezi că urmează să boxez, am și eu primul meci. Tata entuziasmat. Eu, într-un fel, mă bucuram că m-a băgat în meci. Înseamnă că, na, vrea să se ocupe de mine și să fac și o treabă. Într-un fel, aveam morcov în cur, cu tot cu grădină și cu tot cu vânător. Dacă înțelegeți ce vreau să zic. A, făcând o paranteză, eu vorbesc despre sport și fumez. Eu nu mai fac, frate, de performanță, fac decât pentru mine. Deci, cum ar veni, voi trebuie să faceți ce zice preotul, nu ce face preotul. Știți că e vorba aia, n-avem nimic cu preoții. Așa, toată lumea știe vorba aia. Zi și făcut, trec câteva zile, mergem la Craiova. Bă, pe drum aveam emoții, frate. Am mers cu maxi taxi, eram decât eu și cu încă vreo 3, 4, 5 băieți așa. Din Trivale și din Războin erau colegii mei, în cea mai mare parte din Războin și din Trivale. Nu știu dacă era Barbu. Barbu nu cred că a fost la meciul ăla. Nu mi-aduc aminte. Nu știu, cred că el, nu știu, făcea altceva, nu știu. El n-a mers la meciul ăla. Frumos, Caterinca, pe Manglele, pe Manele, acolo, ascultam pe Nicolae Guță în 2000, cred că 2000, nu mai știu exact, 2004 sau 2005 a fost primul meci. Relax, frumos, băieții aveau experiență, mai boxaseră, mai aveau meciuri, adică eu eram singurul pișa pe mine din maxi taxi ăla, știți? Ajungem la Craiova, să vă descriu așa locul. Bă, eram într-un cartier dubios, la un liceu mai exact s-a întâmplat, în sala de sport a unui liceu, un cartier mai dubios, cu niște clădiri nu prea prietenoase pe lângă noi. Oamenii erau așa mai dubioși și oamenii, adică spectatorii foarte dubioși. Ce să mai, locație dubioasă, oameni dubioși. Am zis să moară tanța, dacă noi o să câștigăm pe aici meciurile, ne răstoarnă ăștia maxi taxi, așa ne gândeam. Mai ales eu, știi? Cu ce adversar a trebuit să boxez? Eu eram atunci pe clasa 5-a sau 6-a, clasa 5-a sau 6-a, și adversarul meu era pe clasa 12-a. Adică nu știu, gândiți-vă și voi un pic așa, puneți-vă în locul meu. Tu care te uiți la mine, poate ești pe clasa 5-a, 6-a, 8-a și trebuie să te lupți cu unul 4 ani, 7, 8, 9 ani, știi? Mai în vârstă, mai mare ca tine, cu unul mai mare decât tine cu 8-9 ani. Vă spun eu, nu e Caterinca. Chiar nu e Caterinca, prin ce emoții treci, prin ce stări treci. Nasol. Mi-am aflat adversarul, maestru meu zicea, lasă-mă călbați, ce dacă e mai mare? Așa era felul lui de a te îmbărbăta. Cine e ăla, mă? Lasă-mă călbați, ce mă, are 7 coaie, are și el tot 2 coaie și tot 2 mâini. Lasă-mă călbați. Bine, maestri. Un cavaș pe leu vostru. Ajung acolo în sală. Mi-am aflat adversarul cu cât e mai mare decât mine. Am început să dau drumul la încălzire. Bam, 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 mă încălzeam. Bă, mă cavaș. Sala full. Bă, și numai de aia. Bă, dubioși, frate. Ziceai că toți și-au lăsat combinațiile, fiecare cu combinațiile lor, și-au venit în sală să vadă meciul de box, frate. Să vadă meciurile de box. Foarte iurea mă simțeam, adică mă simțeam așa, nu mă simțeam largul meu, frate, pentru oamenii ăia, da. Așa era Craiova atunci, poate s-a mai schimbat acum. Nu știu ce să zic. M-am încălzit, mi-am văzut adversarul, adică eu dacă aveam, ca și categorie, aveam 57 de kg sau 60 de kg, el era și cu o categorie peste, la modul, avea 64 de kg, oricum era mai greu decât mine cu 3-4 kg. Începe meciul. Bă, am stat în picioare toate cele 3 reprize. Nu am căzut, nu m-a pus jos, nu m-a făcut un knockout, dar mâncavaș, am stat frumos în gardă, pe directe, bam, directă de stânga, directă de dreapta, revenire,
pac, adică revenirea înseamnă dai, să zicem, dai directă de stânga, pac, ai făcut un pas înapoi și ai revenit, da? Deci pas înapoi și ai revenit, stânga, dreapta și tot felul de chestii de astea, știi? Adică revii, bam, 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 știi? Mai mult am fost pe deplasare, dădeam directe, mă retrăgeam bine, el venea tot felul pe mine, ba cu croșee, deci uppercut-uri, croșee, directe, tot. Deci am încasat foarte mult spum, foarte mult spum mi-a dat. Eu știam decât cel mai bine stăteam cu directa de stânga, bam, el, când venea să arunca pe mine, făceam pas înapoi urmată de directă de stângă sau făceam eu pas înainte de stângă și după aia mă retrăgeam, adică cam așa s-a întâmplat toate aceste trei repizele. Eu l-am ținut în directe și el m-a ținut în croșee, în uppercut-uri, stătea lângă mine cap în cap, îmi căra, frate, deci chiar mi-a cărat, m-a bătut la puncte. Vreau să vă zic că după meci, așa, aveam ochii cât vinetele, buzele foarte mari, deci ce să mai aveam, gura spartă, nasul spart, ochii vineți, deci mi-a dat atât de mult în nas, nu știu dacă știți, medicii știu asta cel mai bine, când ești lovit în nas, vânătaia nu rămâne pe nas, se duce așa, nu știu care explicația, deci ești lovit în nas și vânătăile se duc așa pe ochi, adică gen, cine te-a lovit în nas, ți se învinețesc amândoi ochii, nu știu dacă știați treaba asta. Am ajuns acasă, bineînțeles, nu s-a întâmplat nimic, am boxat și colegii mei, nu s-a întâmplat nimic. Nu mai știu, unii dintre ei au câștigat, nu știu, jumate am câștigat, jumate am pierdut. Lumea de acolo nu s-a luat de noi, nu s-a întâmplat nimic, până la urmă au fost respectoși, erau ei ca și prezență, ca și aspect, erau dubioși. Dar în rest, ca și caracter, ca și comportament au fost ok. Nu s-a luat de noi, ne-a respectat, s-a vorbit frumos, ne-am simțit frumos în maxi-taxi, nu a fost răsturnat, a fost bine, am plecat bine, mai ne-am dus după aia să mâncăm la un restaurant, că na. Și ăla care câștigă și ăla care pierde, măcar i s-a dat o masă, am mâncat ceva bun, am plecat acasă. Deci ajung acasă, când m-a văzut mama, s-a speriat, mă, a zis, unde ai fost, mă? Tu chiar ai fost la meci de box? Ea a crezut că cine știe de la ce război am venit. Tata n-a zis nimic, tata înțelege, știi, el m-a susținut mereu. Dar mama se speriase rău de tot, mă. Mai avea puțin, începea să plângă, adică s-a uitat un pic la mine, m-a văzut cum arăt, deci vă dați seama ce desfigurat eram. Și a plecat, n-a asta să se uite la mine, n-a asta să vorbească cu mine. Nu-i făcea plăcere, a zis că, nu știu, nu prea. Să cam îndoia atunci să mai fac eu box, știi, bine că niciodată nu mi-a interzis, da, așa. Dar tata zicea, lasă-l, bă, lasă-l să facă ce, lasă copilul să facă sport, ce. Așa ar trebui să fie părinții tuturor. Dar acum era problema la școală, mă băieți. Deci, de exemplu, treaba asta s-a întâmplat sâmbătă, știi? Duminică, ce să treacă vânătăile și nasul umflat și buzele și ochii și tot. E, luni când m-am dus la școală, nu știu, hai să vă dau un sfat acum. Morala poveștii, nu știu, să vă dau un sfat. Veniți dintr-un meci de kickbox, box, eu știu, MMA, ce mai aveți voi, ce mai faceți voi și vă mai juliți, vă mai învinețiți și vreți să vă placă fetele, pentru că eu de-aia am făcut ce am făcut și vă zic acum, la modul ochii, nasul, obrajii, bine că buzele n-aveam cum să le maschez, mi-am dat cu fond de ten de la mama. Da, deci m-am dus la școală luni cu fond de ten, frate, mi-am dat cu fond de ten pe ochi, pe nas, pe tot, m-am făcut seama așa ca o prințesă. Șapcă pe cap, bam, fondăten, pac, tot eram ca și cum nimic s-ar fi întâmplat. Bine, am fost un idiot, că acum dacă aș fi să dau timpul înapoi, n-aș mai face treaba asta. De ce? N-aș mai face. Dar na, eram cu gândurile mele, frezat, atunci aveam și o păr, îmi făceam și o freză, creastă. O să vă arăt niște poze când ajung acasă. Eu chiar aveam păr, mă, și îmi făceam creastă și tot. Da, și m-am machiat ca să mă maschez, ca să mă maschez vânătăile, ca să mă placă fetele, frate. Ca să mă mai dau și la una și la alta, să fie bine, să nu fie rău, ca să pot să mai agăș eu ceva, să mă mai pup cu ele, să mă mai arăt. Oricum, nu cred că am agățat nimic, dar gândirea mea de copil prost. Da. Bă, băieți, cam ăsta a fost vlogul, sper că v-a plăcut, nu știu, l-am făcut așa pe repede înainte, că am ceva treabă. Sper că v-a plăcut, sper că vă place modul în care vă transmit ideile mele. Haideți să apăsăm și pe butonul de like. Hai să vedem dacă putem să facem 5.000 de like-uri la această poveste. Promit că dacă facem cât mai multe like-uri, o să încerc să-mi dau interesul mult mai mult pentru story time-uri
și să încerc să fiu mai explicit, așa, mai... Eu cred că sunt conștient că sunt un prost povestitor, dar sper că ideile de bază să le spun și să le înțelegeți. Da, cred că probabil îți trebuie facultate de jurnalism, să ai talentul ăsta de a povesti, de a sta în fața camerei, de... Eu încă nu știu dacă am talentul ăsta, dar cu talent, fără talent, oricine poate să încerce să facă treaba asta. Da, veți. Deci cu astea fiind spuse, cam ăsta a fost vlogul. Apăsați frumos pe butonul de like. Hai să vedem dacă puteți face și eu 5.000 de like-uri ca să mă motiveze, ca să mă perfecționez. Eu am fost Cosminel, vă pupă fratele vostru și mai dați-mi și voi idei de storytime-uri în comentarii. Da? Mai dați-mi și mie idei, că așa vă vin ideile de storytime-uri. Te gândești, mamă, ajutați-mă și voi pe mine, da? Hai, până în alta, vă pupă fratele și ne vedem la următorul vlog.